Boom! Salutări și bine v-am regăsit la un nou videoclip. N-am mai postat de foarte mult timp și între timp mi-a scos și rața, pentru că știți că clocea acolo. Și între timp mi-a scos și cloșcuța găina. Da, s-a întâmplat ceva rău cu bobocii de rățușcă. Uitați cloșcuța. Are 4 pui, ăla negru de pitică, ăla de pitică, ăla 2 de japoneză. Ăsta are ceva la piciorul unui de japoneză, cred că e de pitică de japoneză. Și din 8 boboci de la rața mi-a rămas decât cu 3, ăla și cu ăla. Mi-a luat mâța, deci, da. Și între timp a ieșit și bobocii de gâscă, uitați-l ăsta. Numai ăsta a ieșit până acum și mai e încă unul în incubator și da. Da, acum vom sta lângă ei. Și o să-i filmăm când fac băiță. Asta și pe negru cabanosul. Uitați acolo ce frumos fac ei băiță. Da, uitați ce frumos. Da, uitați păsările mele, animalele. Să vă arăt și puii de la eproaică, pentru că a fătat, normal, că a fătat. Cred că se văd. Da, se văd. Nu. Uitați acolo. Nu că se vede foarte bine. Nu știu dacă chiar se vede, dar sunt acolo. Uitați. Îți 12, le-a dat deja și părul. Le-a dat deja părul, deci da. Da. Și uitați și clășcuța cu pui a venit și aici la apă. Uitați și rățușca. O să viară și pe cea din incubator. O să viară, dar nu pot să o las pe asta acum singură, pentru că ea vine măța și fără bobocii. Deci nu știu, drăguți, așa ceva n-am putut să văd. Da, uitați-le și părările alea acolo. Vezi ce face cloța. Vă știți ce bate cloța aia? Pui ăia. E căpiază. Da, să vă arăt și alte cloșcuțe, dar practic alea n-au scos. Da. Nu am mai găsit ouăle de la nicio rață, multă din cele două care au rămas. Da, să nu vină măța între timp ce eu filmez aici. Uitați, avem acolo. Ăla iar i-am făcut ouă. Uitați. Deci, atâtea ouă are asta sub ea. Atâtea are ouă asta sub, atâtea ouă are asta. Da. Așa. Și da. Da, să vi-l arăt pe acelea de la incubator. Așa nu cred că s-au ouat, pentru că nu s-au ouat, că stă ăsta și mâncă ouăle. Vlogul ăsta e pentru bobocii, am făcut mai special. Da, și frumos înoată e și acolo e foarte adânc pentru că stă în pantă și na, înoată. Dar acolo e mic, acolo e foarte mic pentru că na, ce să faci. Oricum ăsta îl mai lărgesc, îl mai fac mai mare și puțin mai adânc. Că da, o să mai urmează și o altă serie de boboci, poate la anul gâscuțele o să fie mari, o să se ouă. By the way, am dat comandă la Agroland de 5 boboci de rață mută și mi-aduc din Cehia și o să vină culoarea, mi-a zis aia, albu, negru și cu albastru, auriu, așa, albastru, auriu. Da. Și cu moț în cap, mi-a zis că nu o să fie toți cu moț în cap, dar da. Nu să-i pun tot cu ea, o să-i pun de aceea. Și da, trebuie să mai fac altceva. Da. Bun, nu știu cum de n-am luat pui de la cloță, pentru că e mai ușor de luat. Dar fix boboci. Doamne, mi-a venit să turbesc când am venit de la școală și am auzit. Luni s-a întâmplat asta. Ușa! Nu prea se duce după ea. Ăla puiul ăla de acolo nu prea se duce după ea. Dar nu știu de ce.
Nu, după o să se piardă și o să începe să piuie. Uitați vă, că da soarele în el. Uitați ce protectoare e cu ei. Deci când am venit eu de la școală nu erau pui. Am dat toate lemnele posibile și imposibile la o parte că să-i cauți. Am dat și cauciucurile unde a fost ea closă. Nu au fost, mi-a venit să turbez, credeți, mi-a venit să turbez de nervi. Și o mâță neagră care n-am putut să o prind în viața mea, pe aia am boală pe ea, deci nu pot să o prind. Na, ce să faci. Vlogul ăsta e doar despre rățuștele astea. Și a venit și vara, în sfârșit, timpul preferat în care fac baie. Mi-e că ele fac baie și eu nu fac. M-aș băga și cu ele în apă, dar care râie. Nu care râie, e murdar și nu vreau. O căcat. Și mai puțin în piscină și au apărut niște bondari așa mari, foarte mari. Viespe cam atâta de mare. Cred că voi știți cum se numește. Aici se spune începe cu T. Tătar sau nu mai știu cum se chema. Și na, are cuib undeva pe acolo, pe la vecina mea, acolo, sunt vecină și aia. Și da, te daci. Ia uitați cum face băița. N-ați văzut când a făcut băița? Uitați. Ia uitați ce drăguț fac ele băița. Foarte drăguț, foarte. Uitați băbășelul de gâscuță, el stă și el acolo, uitați-l, stă și el acolo. E gâscă, pentru că e și într-un nou de gâscă. A, da, by the way, să vă dau un sfat pentru cei care vor să-și cumpere ou de gâscă și vor să scoată la incubator. Oul lung și mai slab un pic, e gâscanul, ou gras și rotund, e gâsca. Și asta e o gâscă, pentru că e și un ou gras. Și mai am una și mi-e acum încă un gâscan. Și da, o să am un gâscan și 2 gâște din 5. 4 trebuia, dar n-a ieșit ăla la noi azi. Deci o să am un gâscan și 2 gâște. Da. Na, vă mai prezint porumbei. Da, by the way, am mai dat și din puii aceștia am avut japoneze albe și le-am dat. Și porumbei, by the way, să vă spun cum am putut să uit. Uitați porumbelul ăsta frumos cu de pământ. Îl vedeți, da? Uitați, pe mi l-a prins mâța la aripă. Sărac, uitați ce frumos era. Și ieri mi-a intrat o porumbiță în cușcă, uitați ce frumos, e cu 2 bricoane. Cred că la albul, nu cred că e briconul ăla albastru. Foarte frumoasă, nu mai dau acum înapoi ce am găsit al meu să fie cum s-ar zice. Vorba mea. Așa. Și da, ce să faci altceva? N-ai ce să faci, practic. Mi-au ciudă de bobocei. Păi, bine că nu i-a luat. Bine că erau 2 care nu puteau să meargă, mergeau așa mai handicapați. Bine, dar ceilalți, uitați cum face băița. Erau ea mai handicapați, dar nu mă supăra că i-a luat pe ăia, dar ăștia lanți, a rămas cu 3. Bine că nu era pe ăștia 2 care sunt ferații mei. Că îi rățăși 2 rații. Uitați cum face și la baie. Face și toți fac baie. Foarte drăguți, foarte drăguți. Se înțelege foarte bine gâscuța cu rața mamă. Mai face și așa cu gâtul. Cu gâtul, știți cum fac gâștele cu gâtul. Uitați, a ieșit gâscuță mică. Se mai pierde. Iar s-a băgat aia în apă. Bă, nu mai pot de dragul când intră în apă. Da, s-a spart acolo, s-a făcut o mini gaură. Nu cred că văd bine acum. Da, s-a făcut acolo o gaură și trebuie să fac. Oricum voi face alții azi. Hai și tu, mama rasă, intră și tu cu ei. Hai. Nu vrei să intri cu ei? Băi, intră cu ei în gaz, hai. Vă să bea apă. Nu vrei. Ce să faci că nu vrei? Nu poți să te obligi să stai cu ei în apă. Stai unde vrei. Uitați cum iasă. Da. E că o să închei videoclipul aici. Și o să vă spun, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Să vă abonați. Eu sunt
Claudiu și nu uitați să dați un like, nu știu, să subscribe, spun din nou. Dacă v-a plăcut, spun din nou, dați un like, nu știu, să subscribe, abonați-vă și cu voi a fost Clau, pa!